Damblarin le zice: În pamflet. Baba Tanga. Damblarin, dumneavoastră sunteți o foarte cunoscută și respectată prezicătoare, un adevărat oracol, aș putea spune, un influencer până la urmă. Ce ne puteți prezice pentru anul în curs 2024? Baba Tanga. Mă, dar tăceți, mă, să mă aud. Să mă audă și domnul Damblarin, că o vin de la Bruxelles ca să mă întrebe una alta treburi socotel, dic mă. Atemo prala, so cheres aici, că eu previzuiesc, Sandilo, no, că anul care o să început deja o să fie analfabet, că o să dați pe analfă cu betadină de la mâncăreală mișto, că anul 2024 o să fie ca o tufă de urzici în care mulți o să cadă cu curul gol. O să fie lipsă de penurie. Ploile o să curgă pe străzi, nu în agricultură unde trebuie mâncare la lume. Așa. O să se scurgă motorina și benzenul de la pompă cu un preț. Franzălele și covrigii cu susan să scumpește. Da, pita și chiflele să heftinește. Kebab și shaorma o să se mănâncă tradițional, cu ceapă și usturoi, că alungă strigoi din cerul gurii. Da, trebuie să vă spun că eu mai am și un alt job de scântătoare. De ochi, de bubă neagră, de ojă expirată, de suspin, de dragoste cu forța și evaziune sentimentală, de toate boalele la care doctorii nu se bagă că iasă urât. Și nici eu nu mai știu la câte fac descântături. La cererea clientului și pe marfa lui. Taxez la oră, că ca toți avocați care se respectă. Și pentru că sunt și astrologă de aia cu zodiece, vă zic că toate zodiile cu copite o să fie nefericiți pe căilalți. Că nu o să ajunge furajul pe persoană fizică la toată lume. Și emoțiile cu bani o să crească la bursă, dar nu și haluatul la zodiile fără noroc în investiții. Damblarin, ce ne puteți prezice vis-a-vis de un viitor președinte? Baba Tanga. Baba Tanga. Că asta cu președintele e grea, faraoane, pupați-aș reportajul lumatale. Dar văd un bărbat frămos, șucar, neras, dar cu dichis și cu ceas Rolex la mână la gagiu, cu multă promisăhune la gură, dar nu cu tătie ole la prohap, care o să aburește pe românii creduli care să huită la el la dantură pe dințele alea de porțelan, da-de o peca ceva și la burdihanul lor. Dar pentru alegerile de anul ăsta nu o să fie nimică nou. Că la gagiu român merită doina aia la țambal, pleacă a noștri, vine a noștri, noi rămânem tot ca proștii. No, che trasbut și padratii bahtale. Oh no!